Bine ați venit la încă un episod din Miștocare în devenire. Pentru cei care tot cer un Q&A, vă rog să dați un follow pe Instagram, pentru că acolo răspund la mesaje și fac și live-uri cu Q&A. Nu fac așa ceva pe YouTube. Vă mulțumesc. În episodul anterior v-am povestit puțin de Ciuciciu și am văzut că sunteți mari fani, așa că dați un like dacă vă place Ciuciciu. Poate facem un episod special. Astăzi vă povestesc despre primul meu job. Eram în ultimul an de facultate, mai precis anul 4, și n-aveam absolut nicio grijă să mă angajez. Asta datorită faptului că am un tată excepțional care mi-a spus că nu era momentul să mă angajez, pentru că oricum o să lucrez cel puțin 40 de ani. Așa că mi-a sugerat să mă țin de facultate. Sincer vă spun, nu prea îl înțelegeam și probabil asta din cauza lipsei banilor, adică aveam deja 23 de ani și mi-era foarte greu să le cer banii alor mei. Săracii știau asta și îmi lăsau ei bani fără să cer. Asta s-a întâmplat până în luna iunie 2012, când tata mi-a zis să-mi caut de lucru. Terminasem facultatea și ar fi fost foarte bine să încerc să mă angajez. El a spus-o foarte lejer, calm, fără nicio presiune, dar eu am luat-o ca pe o mare panică. Oh my god, să muncesc? Eu? Tocmai ce trebuie să susțin licența și să mă și angajez? Oh my god, unde să mă angajez? Cine mă angajează pe mine? Eu nu mă pot angaja în domeniu decât în 3 locuri în toată țara, că am făcut energetică nucleară și o specializare fără orizonturi. Vai de mine, ce mă fac? Am depus și eu CV-ul, pe care l-am făcut de vreo 3 pagini ca să creadă oamenii că vin de la NASA. Și chiar am fost chemat la 2 interviuri. Unul dintre ele era la o firmă de brokeri și una la o firmă producătoare de software. Dar aici e faza interesantă și efectiv stupidă. Când am văzut mailul de la broker, nici n-am apucat să citesc bine de la cine este trimis. Că eu, de fericire și din prea mult entuziasm, am înțeles că e-mailul vine de la Aston Martin și mă gândeam că gata frate, ăștia mă bagă director și au dat seama de potențialul meu imens și mă vor. O să-mi dea mașină de serviciu, casă cu piscină și multe femei. Excelent, fix ce voiam eu. Atât de bun am fost că nici măcar n-am mai încercat să citesc e-mailul, dar l-am sunat și pe tatăl meu să-i spun că mă angajez la Aston Martin. Eram așa de entuziasmat că nici măcar nu i-am spus că urmează să mă duc la interviu. Lui am zis că mă angajez, deci era fără urme de dubiu. Îmi aduc aminte că tata era ocupat și avea ceva de făcut pe la serviciul lui și puțin fără chef mi-a zis doar: aha, bravo. Nu prea mi-a plăcut. Mă angajam la Aston Martin, iar pe el durea în 3 litere. Bă, și ziua următoare trebuia să mă duc la interviu. Am verificat adresa, era undeva pe lângă metroul de la Eroilor și când ajung era o clădire imensă cu multe etaje. Am intrat în clădire și m-a întrebat tipa de la recepție unde vreau să ajung. Și eu, bou în continuare, i-am zis că la Aston Martin. Aia s-a uitat ciudat la mine și a zis: Aston Markets? Lumea mea s-a prăbușit fix în acel moment. Nu știam cum să mai dreg nimic. Mă făcusem de rahat, eram efectiv un mare dobitoc. 23 de ani și aveam impresia că mă angajez la Aston Martin. What the fuck, Mihai? Știu că nu-ți place să citești, dar măcar fii atent. Acum nu mai aveam decât o soluție, să merg mai departe în prostia mea. Măcar să văd despre ce era vorba dacă tot am ajuns acolo. Și cu foarte mare calm îi spun recepționerei: îmi cer scuze dacă nu ați fost atentă la ce am spus. Am spus markets, că doar n-au loc mașinile lângă dumneavoastră în sediu, nu? Aia s-a uitat sictirită și a spus doar la etajul 2. Așa că am urcat scările cu coada între picioare. După ce am ajuns sus, am observat că erau mai multe persoane care veniseră la interviu. Ați văzut filmul The Wolf of Wall Street? Când DiCaprio era mare broker și făcea milioane de dolari? Fix asta nu se întâmpla acolo. Au început oamenii aia să ne spună ce marfă e la ei, bla bla bla, și salariul era undeva la 500 de lei pe lună, cu un comision extraordinar de mic în funcție de ce faci tu. Jobul efectiv era să suni oameni și să-i faci să cumpere acțiuni de rahat care nu foloseau nimănui. Eu nici nu știam la ce naiba se referea, dar să și vând așa ceva. Și pe lângă asta urăsc să vorbesc la telefon. Urăsc atât de tare încât o să fac un videoclip întreg pe tema asta. Am stat din politețe la ei la interviu și bineînțeles că m-am angajat la celălalt job. Eram pielea a doar 4 litere de data asta, adică la quality control. Dar măcar aveam și eu un salariu. Practic testam aplicații, software. Nu-mi plăcea prea mult să fac asta pentru că vedeam că ceilalți colegi se uitau de foarte sus la noi și ne considerau probabil maimuțe. Eram practic gunoiul firmei. Chiar așa ne făceau să ne simțim. Ideea era ca ei să vadă cum merge software-ul lor când îl dai unor maimuțe care habar n-au cum să-l folosească. Ce să mai, a fost jobul ideal. Conducerea, în schimb, era genială, îi iubeam. Când a trebuit să plec în Japonia, le-am spus că o să revin peste 4-5 luni și că îmi pare rău că plec de la ei, dar trebuie să-mi dau demisia. Directorul mi-a spus zâmbind că mă vor aștepta. Și așa a fost. Oamenii chiar m-au așteptat și m-au reangajat. Ba chiar mai mult decât atât, m-au trecut pe program full-time. Lua Mihăiță 1500 de lei și era în al 9-lea cer. Oamenii care se uitau de sus la mine mă întrebau ce am făcut prin Japonia și începeau să-și cam schimbe părerea despre mine, în timp ce eu nu schimbam părerea despre ei, pentru că s-au purtat urât cu mine înainte să plec.
Apropo de ăștia care s-au purtat urât, era o tipă care avea impresia că stăm degeaba, frate. Nu cred că înțelegeți. Cel mai frustrant lucru pentru mine și probabil și pentru alți oameni e să muncești, să te stresezi că nu termini la timp ce ți-ai propus și să fii acuzat că nu muncești. Jobul cu care ea își permitea să se uite de sus la noi era traducător, fraților. Software-ul era creat de dezvoltatori, apoi testat, vândut, livrat și ce mai trebuie. Dar tipa asta scria helpful. Fără ea, firma se oprea din mers, fraților. Mamă cât de mult conta jobul ei. Am pus-o cu botul pe lave fără să vreau pentru că urma să plec la următorul meu job și am vrut să las ceva informații sub formă de knowledge base următorilor colegi care se vor angaja la QC. Așa că l-am făcut în limba engleză și învățam pe următorii angajați cum să testeze anumite software-uri. Asta a tras cu ochiul și a văzut că tot ce scriu este corect și idiota, la fel cum a crezut tot timpul că noi nu lucrăm nimic, a început să se minuneze și să vorbească frumos cu mine. Deși în mod normal nici măcar nu ridica privirea spre mine, dar să mă salute. Dar să fie ea sănătoasă, că din ce am auzit, nici alții nu suportau și nu mai lucrează acolo. Cam așa se întâmplă când nu-ți respecti colegii. Fraților, hai să luăm exemplul unui desen animat. Îl știți pe Naruto, un anime, cel care nu era băgat în seamă și își dorea foarte mult să fie recunoscut de satul lui. Țineți minte cum toată lumea făcea mișto de el pentru că aveau impresia că era un slab. Unde a ajuns el? Da, e o poveste, un anime, dar serios, unde a ajuns? A devenit Hokage, nu? Așa că stați liniștiți. Și voi veți deveni Hokage, doar că trebuie să munciți mult pentru asta. Și să nu fiți dobitoci ca tipa asta. Comentariul săptămânii vine de la Boom. Mulțumesc pentru comentariu. Dragilor, voiam să fac un nou canal, dar nu se poate. Dau de tot felul de probleme. Poate am să fac pe acest canal o serie cu ce voiam să fac acolo. Păcat, dar hei, poate o să-mi cumpăr o cameră secolul ăsta, că încă n-am reușit să strâng bani și mai uploadez și eu câte un vlog pe canalul ăsta. Nouă ne place foarte mult să călătorim și dacă sunt locuri drăguțe de vizitat, vă vom recomanda. Cu voi a fost Mihai și spuneți-mi, dragilor, vouă ce job vi s-ar potrivi? Și să nu vă aud cu jobul de milionar. Doar Vachi are acel privilegiu. Pa!